Bucharest. By the way, toată lumea e foarte de treabă aici. Avem și un pic de dans. Asta e foarte tare. Asta nu este un restaurant, asta este un show. Mâncarea este foarte tare, hot pot-ul este cea mai tare experiență culinară pe care cred eu că poți să o ai în China. Aici avem zeama și în zeamă trebuie să băgăm feliuțele astea de carne crudă, care sunt mai multe feluri. Asta pare a fi vită, asta la altă pare a fi probabil porc și aici eventual ar fi niște pește, nimeni nu știe exact, cred că acolo este și niște pui și să fac asta. Trebuie să dezlipesc o bucată. Uite așa. După aia fac așa. Și în zeama asta este la temperatură de fierbere. Chestia asta fierbe și are în ea ardei iute, piper, toate alea pe care le-ați văzut că s-au topit mai devreme. O trec doar vreo 10-15 secunde pentru că nu vreau să o fier prea tare. Important este să nu o pierd, ceea ce am și făcut. Am recuperat-o, perfect. Am pierdut-o iară, am recuperat-o, ala e. Și acum o aduc aici, unde am acest sos făcut din ulei, cu usturoi, cu ardei iute și cu alte chestii, prin care mai trec o dată toată treaba asta. Și acum ne luăm adio de la ficat. Acum să facem un taste test, cum zice Vladimir. Ia să vedem. Nu e atât de iute pe cât mă așteptam, pentru că carnea doar se gătește în chestia aia și nu apucă să intre foarte mult în fibră. E mai iute decât ce știm noi de acasă, dar nu mi se pare exagerat de iute.
Să ai mare grijă cum o faci, pentru că există riscul să o faci prea tare și pe aia se întărește, mai ales la carnea roșie. Să vedem cum facem cu peștele ăsta. E un pic de aglomerație pe aici. Asta a venit pe gheață, pentru că am impresia că este... Se poate strica repede. Bun, hai să vedem ce facem cu peștele. 1, 2, 3. Ori e pește, ori e ceva care se poate strica repede și imediat și-a schimbat consistența. Repede. Și să vedem ce avem aici. Can you open them already? Yeah, open. Okay. Yeah. Okay. E bună la gust, dar nu știu ce e. E un pic crunchy așa, după ce se fierbe. Practic e ca și cum le-ai frige, dar nu le frigi, le fierbi. Cam asta mi se pare combinația. Ați aflat voi ce e chestia aia albă de acolo, de pe gheață? Tuo oli ihan hyvä, kun tuossa Pește. pari minuuttia. Musta oli ihan ok. Sillä me pidettiin ehkä eilen nyt liian kauan pește. Joo, pikkasen varmaan meni kuiva, tai siis niinku yli kuin... Uite cineva care s-a dus la nivelul următor. Mutta se 15 renunțat la sekuntia peze? ainakin nyt sit kun... Pentru hot pot îți trebuie picat tare sau poți să alegi pur și simplu o zeamă mai puțin picantă, că nu trebuie să mănânci doar picant. Asta este varianta picantă. Am văzut jos la niște băieți și mai picantă și mă și lăsa să filmez. Foarte de treabă oamenii aici. Mi se pare că ce știu eu despre picant și mănânc de picant, mai are încă un nivel sau două peste. Ceea ce mă bucură de spus, pentru că am de gând să încerc. Exact cum ziceam într-un alt vlog de pe aici, nu m-a stricat decât de 2 ori la burtă de când am venit în China și asta este un simț foarte bun. Și tot din categoria mănânci și nu știi ce mănânci, asta este tot așa un fel de carne. Nyt alkaa vähän jauhoja. Am pierdut-o. Am găsit-o. Să vedem. Okay. Thank you. Ia zi, Alex. Faci față? Deocamdată da, da. Mâine, întreabă mâine. Te văd un pic emoționat. Nu mai emoționat decât carnea asta. Astăzi l-am văzut și la piață, tot fel de gogoși. Și asta nu știu ce e și cu sosul ăsta habar. Ok, trebuie să încerc. Deci jur că nu știu ce mănânc. Cred că e un fel de pâine prăjită. Pâine prăjită în ulei. 3 seconds or what? 3 minute. Da, cum gândesc că deja au trecut 3 secunde, că vreau să... Să... 3 minutes. Are gust de gogoașă, dar e mai gumată. E ca o gogoașă gumată. Și chestia asta este un pic dulceagă. Habar n-am ce e. Deci, ușor la hot pot este definiția YOLO. You only live once. E o gumoașă. Se apropie de gustul de sârnă de gogoșă cu susan pe care îl mai găsesc la unele restaurante chinezești. Câte minute e? Ce? Astea? Ăla nu se bagă în... Astea sunt făcute deja. Se face doar cu sus. Acum suntem români și nu place carnea, dar mai există și legume aici. Între timp am mai venit un supliment de zeamă pentru că prin fierbere se evapură. Dar aici sunt și legume. Și hai să vedem o legumă din mare. Asta este o ciupercă. În cazul ăsta mai amânăm un pic testul de legume și de ciuperci pentru care sunt foarte bune, că mi-a venit un supliment de 45 minutes. chestia asta este atât de fragedă, cred că e wagyu sau ceva similar, e atât de marmorată carnea asta de vită, că n-are cum să stea prea mult la hot pot.
Servită la gheață, super fresh chestia asta. Eikö se vieläkään hallitse kulkea? No, erilainen kuin ei. Kato nyt. Koska nämä meni nää vihreät? Mitä nää on? 2, 3, 4, 5. Nu mai așa fierbinte ca tu, mai ce-a completat. Mikä tää? Kone oli kuin riisipallo. Se on hyvä. Jos saat sen, niin Am pierdut o bucățică, trebuie să o recuperez. Asta e de mai devreme. La un moment dat, la hot pot, dacă sapi suficient de adânc, găsești carnea uitată de alții. Anyway, să revenim. Asta s-ar putea să fie una dintre bucățile cele mai fancy din seara asta. Hai să vedem ce gust are. Sen ensimmäisen oluen sieltä loppu ja niin se sun ottanut. Gata. E fragedă. Tot vită. La un moment dat, dacă o bagi în hot pot și este suficient de fierbinte, toate cărnurile au același gust, pentru că zeama este foarte picantă. Wagyu pork. Wagyu pork. Și în rest nu știm. Onko Și tää au mai hyvä venit liha? niște tofu. Ei tää huono ollut missään nimessä, toi on kyllä parempi vielä toi tuolla. Trebuie să încercăm și tofu. Până și tofu a trebuit fiert câteva minute. Ei sairastunut teille, koska minä pidin tuon huolen siitä, että kaikki oli aina kypsää, kaikki oli läpi. Și mi-am scos o bucățică. Joo, nyt ei mitään Nyt se sanoi noista lihoista äsken, että toi just oltu kiehullettiin 20 sekkaa siellä. If it stays hot for a longer while. Deci tofu de aici nu are nicio legătură cu tofu pe care îl știm noi. Mi se pare mult mai soft, mai fin. Nu? Nu are nicio legătură cu tofu de la noi. Nu e piatră, așa e bolovan. Asta este super soft, este sponge, așa, este un pic buretos, dar nu e rău. E mai aproape de pește decât de carne. Mi-a plăcut. Dar s-au făcut 3 minute de când am băgat. Nenorocirea asta. Ia să o vedem. Olen miettinyt, koska mun tuberkuloosista näillä on se video, missä koira... Oare o mai găsesc? Da, uite-o aici. 3D-animaatio vuodelta 2012. Eikä yhdistä. Ja se koira pyörii siinä. Se on semmoinen nosturivideo. Ja on kuulostaa aika hyvältä. Se voi herättää kiinnostusta. Dacă supraviețuiesc chestia este ficatul meu, poate să treacă și munții. Asta pare efectiv o bucată de bacon. Pare bacon. Onko teillä kenttää puhelin? Mi-a cam plăcut. Este chiar foarte bună. Nu e pentru toată lumea. Dar e mai bine că l-am acasă. Despre asta este hot pot. Good vibes. Ce de good vibes sunt în încăperea aia. E o gașcă întreagă acolo care se distrează, așa cum am făcut și noi. Am mâncat mai multe feluri de carne decât am putut să recunosc. Am mâncat și ceva legume. Faza care este că după o masă atât de copioasă, surprinzător este că nu mă simt inflamat sau balonat. Și mi-am dat seama de ce. Lipsesc cartofii prăjiți și lipsește pita. Lipsește pâinica care noi suntem obișnuiți la masă. Câte vreme mănânci doar carnea, chiar și condimentată, mie îmi place condimentat, se pare că nu e chiar atât de rău. Foarte tare. Experiența de la Hot Pot este genială, iar acest restaurant totuși trebuie să recunosc că este un pic mai fancy decât cele mai multe restaurante de Hot Pot. Sunt unele mai mici, unele mai mari. Aici în Chengdu este o tradiție. Se mănâncă foarte mult Hot Pot. Mai ziceam asta într-un alt vlog, că este considerată o destinație culinară, una dintre destinațiile UNESCO pentru mâncare din lumea asta. Nu știu cum se numește efectiv, dar dați și voi în Google Lens cu chestia asta. Asta este denumirea restaurantului, este fix în centrul orașului Chengdu, la o aruncătură de băți de un mall pe care sunt toate brandurile de lux din Europa, dar food court-ul nu are nici un brand occidental.
dieta asiatică este foarte diferită față de ce știm noi și asta se pare că ajută. Pentru că nu prea am văzut obezi, nu prea am văzut oameni grași și mâncarea gătită pe loc, proaspăt, nu are cum să nu fie bună, cu o singură condiție, să vină dintr-o sursă curată. Și să eviți să combini carbohidrații cu proteina. Ați mai auzit poveștile astea, nu vreau să vă țin teorii. Dar, dacă te uiți pe aici, ca și dieta mediteraneană, mâncarea asiatică este mai sănătoasă și nu se pune la fel de tare pe... Ați înțeles voi. Da, cam atât. Asta este experiența mea, așadar, de aici, din China, din Chengdu, la hot pot, în locul probabil cel mai celebru pentru hot pot, din cel mai celebru oraș pentru mâncare din China. Sper că am dat jackpot, dar dacă există unul mai bun, veniți să-mi spuneți mai jos la comentarii. După cum probabil v-ați dat seama, sunt pofticios, mai ales de mâncare picantă și în special de asiatică. Dacă se poate să fie zeamă fierbinte, mă bag. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Am mai filmat și am mai postat de pe aici, nu știu câte am apucat să fac până în momentul ăsta, mai multe vloguri din experiența mea, din călătoria asta. Sunt la capătul lumii și chestia asta trebuia filmată. Nu poți să lași chestia asta nerezolvată. N-ai cum. Totuși încerc să aflu cum se numește. What is the name of the restaurant? I don't know speak English. Ok. Chestia asta mi s-a întâmplat toată seara. Niciunul dintre angajați nu știe engleză. Asta poate fi o problemă, trebuie să vii cu aplicația de traducere pe telefon. Da, asta e. Și dacă n-ai plecat încă, și dacă mai ești încă aici, am un bonus la final pentru tine. Fix sub restaurantul de hot pot este ultima chestie pe care poți să-ți imaginezi că ar putea să fie lângă un restaurant de mâncare asiatică. Și pregătit? Nu e doar Batman. Am ceva și mai tare de atât. Mașina lui Batman. Cel puțin un mock-up la mărime naturală. Cea mai cyberpunk experiență. Restaurantul tradițional autentic deasupra, mașina lui Batman de desubt. Welcome to China! Numai bine!